Dai și un semnal? Da, vreau să dau și un semnal. Acum se fac apeluri, se dau semnal. Și exact, vreau să un apel semnal. Da, un apel semnal. Așa. Da, așa că am uitat despre... Așa că mi-am amintit. Și la domnul Ponta și la domnul Băsescu. Exact. Eu zic că împreună, într-o coabitare, că s-a mai întâmplat coabitare, nu? Sigur. Așa? Dom'le, să rezolve problemele de locație, locative, problemele locative, pentru că, uite, eu am citit și o să încerc să citesc un titlu de pe ziare.com. Trebuie să mă concentrez un pic ca să pot să-l citesc. Tu îi citești pe toți băsliștii? Da. Da. Gata, acum citesc. Da. Carmen Iohannis ar vrea să se mute la București, dar nu are unde sta. Uite, zice aici, pe cuvânt, zice că dânsa a declarat așa. De-aia vreau să fac un apel către domnul Ponta și către domnul Băsescu, că din cauza lor, înțelegi? Zice așa. Păi zice, nu eliberează Băsescu casa, asta e treaba. Păi e absolut. Dar îți dai seama, domnul Iohannis, președintele, sper că nu doarme sub cerul liber, adică avea un acoperiș deasupra capului. Zic, nu știu, de-aia m-am îngrijorat. Eu așa înțelesesem că i-au găsit o mică viluță de 2000 de metri pătrați, lipită de aia de 1200 de metri pătrați al lui Băsescu. Resping cu vehemență orice fel de atac. Adică, nu, chiar m-am îngrijorat că, uite, dezavuez orice fel de... domnule. Eu nu cred că ea de la ziare.com. Nu, dar are logică. În momentul în care ești obișnuit la Sibiu cu 6 case, în București poate să nu-ți ajungă una chiar dacă are 2000 de metri pătrați. Domnul sunteți tendențios, domnule. Stați, domnule, puțin să vă citesc. Că e cu ghilimele. Întrebată dacă nu e greu cu naveta, bănuiesc că nu aia spațială, adică, nu? Așa. Soția președintelui le-a spus jurnaliștilor că încă nu are unde să se mute în București. Și acum e cu ghilimele. Mi-e greu, virgulă. Dar deocamdată nu am unde să mă mut, așa că mai așteptăm, a spus prima doamnă. Precizând că nu are de gând să renunțe la meseria de profesoară. Deci de asta eu m-am îngrijorat, îți dai seama, zic, domne, dar sper că domnul președintele României, sper că are un să stea în momentul ăsta, că nu? Ar fi îngrozitor să doarmă sub cerul liber în palton. N-ar fi ceva destul de bizar. Asta... Deci, Mircea, hai să o luăm așa. Ce-mi plac glumele mele! În sfârșit, deci, dacă Ponta și Băsescu se uită la televizor acum, să facă dracului ceva cu vilele alea. Uite, sunt probleme. Eu am o propunere. Credeți-vă o situație acum pe loc. Uite, eu propun ca să-l scoată mâine dimineață pe Băsescu cu bodyguardii din vilă. Hei, sunt de acord. Deci să-l scoată pe Băsescu cu bodyguardii, care casă, să ducă în Mihaileanu, să se ducă la Cocoș, să se ducă la Lenuța, să se ducă undeva. Păi da, la Niro, de ce să nu se ducă, mă? Să ducă la Niro. Bă, eu zic să se ducă la Niro, mă. Care-i treaba? Da, dar ai văzut că Niro îl cunoaște mai mult pe Bidner. Da, și asta e adevărat. Da. Și după ce eliberează casa cu bodyguardii domnul Ponta, să se mute doamna Iohannis. Da, de ce ești așa de fericit? Că eu râd de râsul tău, dar... Prietene, nu știu, mă bucur și eu că trăiesc într-o... Păi mă bucur și eu că trăiesc, prietene, într-un stat de drept și într-o democrație. Nu e o bucurie după atâta fric și ceață, iar se arată soarele, de acum nu ne mai îngheață nasul și picioarele. Opa, stați că l-am văzut pe domnul Bușoi. Stați să ne știți că n-am zis nimic de domnul Coldea. Deci suntem în regulă cu toții. Domnul... Da, domnul... Dar ce aveți cu domnul Bușoi? Mie îmi place domnul Bușoi. Și mie îmi place, că l-am văzut la televizor. Da? Da. Așa? Și am văzut. Dar ce cu domnul Coldea, că nu înțeleg? Haideți, domnule, vreți să mai evocăm acum momente pe care le credeam depășite? Domnul Ciuvică, dacă are domnul Gâdea în lămuriri, spuneți-i dumneavoastră. Ce e domnul Bușoi? La ce se face referire domnul Boadea? Cred că face referire la o intervenție într-o emisiune în care îmi exprimam neîncrederea în atacurile doamnei Udrea fără niciun fel de dovadă. Până acum, deși se vehicula pe piață că există tot felul de lucruri care vor întări acele acuzații, s-a dovedit că nu a existat. Mai mult decât atât, nu înțeleg, dar, mă rog, eram foarte încruntat de glumele care se făceau la adresa domnului președinte Iohannis, dar n-am îndrăznit să... Vă rog, îndrăzniți, că aici n-am făcut nicio glumă. Nu, chiar
până la urmă, sigur, domnul Badea are un stil care e foarte apreciat de publicul larg și cred că e foarte în regulă. Păi nu. Haideți să clarificăm, dacă aveți ceva de clarificat pe Dom'le, acest oamenii n-au umor, dom'le. Eu am prezentat și eu o știre de pe ziare.com, am râs și eu un pic, i-am zis lui Băsescu, ieși afară, japră ordinară, ci că fac glume despre domnul Iohannis. Dom'le, nimeni nu face, dom'le, glume despre domnul Iohannis. Glumele astea, vorba doamnei Merkel la paușal așa, știți că a zis despre atitudine paușală, doamna Merkel? Vai, deci leșin. Știți asta cu atitudinea paușală? Dar nu mai las că glumesc la mine în emisiune. Râdem, glumim, dar nici Fă tu glume la tine în emisiune, dar da, nu mai asta zic, că nu mai... Râzi tu de... Fă un apel, te rog. Vreau să fac un apel pentru...